Mulți se întreabă cum poți să-și maximizeze timpul, dar nu poți să mărești sau să micșorezi ceea ce este de stat prestabilit. Cu toți avem doar 24 de ore și depinde doar de noi cum știm să ne gestionăm timpul. Bună! Numele meu este Tania și în continuare îți voi prezenta 3 tehnici de time management pe care le folosesc nu doar eu, dar și colegii mei de la Assist. De cele mai multe ori, oamenii care încep să-și planifice timpul fac din start o mare greșeală, și anume aceea de a-și planifica fiecare minut pe zi cu precizia unui ceas elvețian. Iar atunci când apar task-uri sau sarcini neprevăzute, atunci tot programul lor se dă peste cap. Și de multe ori se prind cu gândul că planificarea nu este cea mai bună metodă de manageriere a timpului sau nu li se potrivește lor. De aceea, o primă tehnică pe care vreau să ți-o prezint se numește tehnica agendei sau, cum îmi place mie să-i zic, tehnica fix-flex. Pentru această tehnică veți avea nevoie de o agendă, obligatoriu, sau puteți folosi anumite tool-uri online. Aș vrea să vă rog să vă imaginați această tablă ca fiind o foaie de hârtie sau o foiță din agenda voastră personală. Și aici avem programul orar, iar aici avem secțiunea cu notițe. Ce vom face în primul rând? În primul rând vom nota spațiile fixe pe care nu putem să le modificăm în timp. De obicei, acestea sunt planificările care nu suportă amânare sau prelungire în timp. Acestea pot fi programări undeva sau pot fi anumite întâlniri cu cineva. Și aceste zone le vom marca ca și zone negre în programul nostru orar. De exemplu, avem un meeting de la ora 10 la ora 11. Așa, și după aia avem o programare la dentist de la ora 2 la ora 3. De fiecare dată când avem astfel de zone, vom încerca să punem o constantă de timp cât mai mare între aceste spații. Pentru că, în cazul în care se va decala prima zonă, atunci vom avea timp rezervă pentru a nu decala și pe a doua. Restul de spații se numesc zone verzi și vă explic imediat ce facem și cu ele. În secțiunea de notițe vom nota toate task-urile pe care trebuie să le facem în ziua respectivă. De exemplu, trebuie să redactăm un e-mail. Trebuie să pregătim o prezentare. Sau trebuie să cumpărăm ceva. Și atunci, important este să stabilim din lista noastră, care am notat-o pe secțiunea de notițe, care este task-ul cel mai important pentru ziua respectivă. De exemplu, seara, la ora 4, sau la ora, să zicem că la 4, avem prezentare. Avem încă o zonă neagră sau o zonă fixă și aici suntem nevoiți să ținem noi o prezentare. Atunci, neapărat, un task foarte important pentru ziua respectivă este să redactăm slide-urile pentru prezentare. Deci vom marca acest task ca fiind unul foarte important. Și atunci, dacă suntem la muncă de la ora 9 și nu avem ce face, ne vom apuca de primul task, cel mai important, și anume cu pregătirea slide-urilor pentru prezentare. Dacă nu reușim să terminăm până începe meeting-ul, atunci continuăm task-ul pentru orele următoare. Iar dacă meeting-ul va fi mai lung decât ne-am așteptat, oricum vom avea o rezervă de timp. Iar despre cum putem stabili importanța task-urilor veți afla în tehnica următoare. O a doua tehnică pe care vreau să ți-o prezint se numește matricea importanței task-urilor. Și avem 4 categorii de task-uri. Pentru a practica această tehnică vom avea nevoie să împărțim foaia cu 2 linii, cu una pe orizontală și una pe verticală, și apoi să notăm în partea de sus important, în partea de jos nu este important, în partea stângă urgent și în partea dreaptă nu este urgent. Apoi, luând fiecare task pe care l-am stabilit din prima tehnică, îl vom trece prin această matrice pentru a stabili importanța task-ului. De exemplu, la important și la urgent întotdeauna vom pune deadline-urile, prezentările, întâlnirile, adică ceea ce trebuie să facem indiferent de timpul de afară sau indiferent de cheful nostru. Cele care nu sunt urgente, dar sunt importante, cum ar fi, de exemplu, relațiile cu colegii sau prietenii, familia, sau training-uri și dezvoltare personală, sau research pentru unele task-uri anumite, le vom plasa în categorie de important și nu este urgent. Cele din categoria urgent și important, întotdeauna le vom face. Deci ne notăm aici fără. Cele din categoria important și nu este urgent, le vom planifica în timp. Chiar dacă nu le vom face astăzi sau nu le vom face mâine, putem să le facem
treptat în următoarele 6 luni sau o lună sau un an. Depinde de noi. Deci le planificăm. Cele care nu sunt importante, dar sunt urgente, de exemplu meeting-uri la care nu este neapărat nevoie prezența noastră sau anumite redactări de e-mail-uri sau să dăm niște telefoane cuiva, putem să le delegăm. Aceste task-uri le pot face și colegii noștri sau cei din familie, astfel încât uneori s-ar putea să le facă și mult mai bine decât noi, dar și noi ne vom elibera din timpul nostru pentru celelalte task-uri din important și urgent. Deci cele din categoria asta le delegăm. Și mai avem ultima categorie, care nu este nici important și nici urgent. Acestea pot fi rețelele de socializare sau niște articole de divertisment, politică și ultimele chestii care s-au întâmplat în lume. Nu ne ajută cu nimic la dezvoltarea noastră ca și individ și nu necesită nici timpul nostru. Deci încercăm să le uităm. O a treia tehnică pe care vreau să ți-o prezint se numește tehnica Pomodoro. Iar dacă ești cunoscut cât de cât cu termenul de time management, sigur ai auzit și tu de ea. Această tehnică este cea mai cunoscută tehnică de manageriere a timpului și este o tehnică foarte simplă. Această tehnică constă în concentrarea asupra unui task timp de 25 de minute, fără a te distrage sau fără a răspunde e-mail-urilor, mesajelor, notificărilor. După 25 de minute de concentrare asupra unui task, vom face 5 minute de pauză și apoi vom reveni la un nou Pomodoro de 25 de minute, apoi iar 5 minute pauză. Și tot așa vom face 5 astfel de intervale de către 25 de minute, iar apoi vom face o pauză de 15-20 de minute. Și apoi vom începe un nou Pomodoro. Un Pomodoro complet se consideră după ce am făcut 4 intervale a câte 25 de minute. Pentru începători, recomandarea mea este să reduceți intervalul de 25 de minute la 15 sau 20 și să măriți intervalul de pauză. Și să nu faceți 4 intervale complete, ci doar 2 sau 3, în funcție de cum sunteți voi obișnuiți. O să vedeți că în timp veți putea crește aceste intervale și veți putea repeta de mult mai multe ori. Inițial vi se va părea foarte ciudată această tehnică și veți simți nevoie de fiecare dată să vă uitați cine v-a mai scris sau ce notificare ați mai primit. Dar dacă vă veți păstra această concentrare și veți fi detașată de lumea exterioară, atunci cu siguranță veți vedea rezultatele acestei tehnici. Este foarte important că atunci când faceți această tehnică să vă deconectați în întregime de lumea exterioară. Dacă sunteți în birou cu mai mulți colegi, de preferat este să vă puneți căștile, dar să nu puneți muzică în ele. Iar telefonul să-l dați cu ecranul în jos. Și să rugați colegii voștri ca să nu vă deranjeze timp de aceste 25 de minute. Iar când faceți pauza de 5 minute, este foarte important să schimbați cadrul. Dacă ați stat toată ziua la calculator, atunci mergeți să beți o cafea sau vorbiți cu colegii voștri. Pentru a monitoriza timpul, puteți să folosiți telefonul sau un ceas de bucătărie sau sunt și multe instrumente sau tool-uri online. Le găsiți dacă scriți pe Google tehnica Pomodoro. Sper din suflet că îți vor fi de utilitate maximă tehnicile de care ți-am zis mai devreme. În secția de comentarii am să te rog să ne spui și tu ce tehnici de time management cunoști sau care o vei folosi și tu din cele care ți le-am zis eu mai devreme. Nu uita să te abonezi la canalul nostru de YouTube și să dai share acestui video pentru a-l vedea și prietenii tăi. Eu am fost Tania și vă mulțumesc!